În limba ta ți-e dor de mama. Și vinul e mai vin, și prânzul e mai prânz. Și doar în limba ta poți râde singur, și doar în limba ta te poți opri din plâns. Iar când nu poți nici plânge și nici râde, când nu poți mângâia și nici cânta, cu al tău pământ, cu cerul tău în față, tu taci atunci tot în limba. Pentru el a put na clopot bate, pentru ea mi teamă de păcate, pentru ea e boldă. Dacă eu greșesc cuiva, dă-mi curaj să-mi cer iertare. Dacă cineva îmi greșește, dă-mi curaj să-l iert. Doamne, dacă eu uit de tine, tu să nu uiți de mine. Vino în inima mea, binecuvântează-mi familia și pe tot cei pe care îi iubesc. În sfârșit, cu ritmul vesel, clopotele mici și ele bat sonor în noaptea clară sub albastru plin de stele, iar metalicele note revărsate val cu val par o grindină de aur pe o cupolă de cristal. Să fie de viață, să fie de moarte, să fie de gustul de măr pătureț, fecioara, mușcându-l cu buzele sparte, să fie de sângele ei fără preț, să fie de salcia plânsului veșnic, când teatrele lacrimi confiscă din ochi, să fie de ornic, să fie de sfeșnic, să fie de drag spre a fi de de ochi. Simți tu topită în suflet vechea ură, mai vrei pe ira celui plin de har? Ți-ai pus zăbor pe bârstoare-ți gură? Iubire pentru semen, o simți iar? Oh, dacă aceste legi de-a purul sfinte, în aur măcar astea îmbrăcat, cu serafim în suflet infierbinte, ai drept să cânti, Hristos a înviat! Tu ne-ai dus putere, scântei din focul tău, o sfântă învăpăiere, ce nu spre ce rău, spre veșnica cetate, o cale ne-ai tăiat. Dar pentru aceste toate, Iisuse, ce ți-am dat? Tu tot ce aveai în lume și în cer ne-ai dăruit, și inimă, și nume, și duh nemărcinit, și în zare albăstruie, tu ce-ai luat, și cât, dar 4 rând de cuie. Și o rană în piept. Atât. Glorie ție în cer, glorie pe pământ. Nu ai dreptul să greșești, nu ai dreptul să greșești. Sunt lucruri care trebuie să le spui pe lume așa cum s-au întâmplat. Eu sper că încă multe din visele mele se vor fructifica sau multe au fost avertismente. Și atunci, trupul tău plângând, se trezește respirând aerul de dimineață. Nu-i nimic,
din cer s-aud. Nu vă împingeți, n-are rost. Stați la rând. Are tata pentru toți, pentru mame și copii, pentru tineri și bătrâni, pentru sfinți și pentru hoți, are tata pentru toți. Viață, viață, viață. În al doilea rând, pentru că în fața mea sunt neîntâlnit, nu ești ai voștri, la sigur, modele de comportament, modele de viață, în primul rând, profesori. Astăzi, poate nu toți conștientizați faptul ce înseamnă să ai o întâlnire cu un poet, contemporanul vostru, aproape de vârsta voastră, dar peste ani o să spuneți la copii, la nepoți, eu am discutat cu doamna, eu sunt contemporanul. Când amintirile în trecut încearcă să mă cheme, pe drumul lung și cunoscut mai trec din vreme în vreme. Deasupra casei tale ies și azi aceleași stele ce-au luminat atât de des în duiușării mele. Și peste arbori sfirați răsare blânda lună, ce ne găsea îmbrățișați șoptindu-ne împreună. A noastre inimi jurau credința pe toți vecii, când pe cărări se scuturau de floare lilie. Și m-a cuprins să mă sărute în drum. Dar eu din brațe m-am desprins și l-am certat și l-am împins. Dar n-a făcut cu din adins și rău ce-mi pare acum. O, nu mi-e că m-am sângerat la prag piciorul într-un cui, dar mi-e că e păcat. Un bun ca dânsul nimenui și pentru vorbă rea ce-i spui, el toată ziulica lui muncește supărat. El, pe drum, un om sărac întrebă pe la vecini: poartă-se copiii bine? Dacă nu, să-i văr în sac. Și-a venit la noi la poartă și-am ieșit eu și i-am spus: puiul meu e bun și tace, nu ți-l dau și du-te în pace. Ești sărac, dar n-am ce-ți face. Du-te, du-te! Și bătrâni cu fețe stinse, români cu fețe dalbe, românce cu ochi negri și cu ștergare albe, pe iarba răsărită fac praznic la un loc, iar pe-mprejur copiii se prind la luptă în joc. Aruncă ziua peste tot cu vrăbii, în codri cucii iar au năvălit, se bat cu gâtul păsările în sebii și glasurile-și dau la ascuțit. E primăvară, iarăși primăvară, pe fiecare margini de făgaș își scot strămoșii degetele afară, pe de ocei, pe crini, pe toporaș. În fapta noastră nu e soarta, și viața este tot, nu moartea. Pe deal se suie încet ușor neveste tinere și fete, bătrâni cu iarna veți în plete, și încet, în urma tuturor,
desșovăind câte o bătrână cu micul ei nepot de mână. Ninja. Peste întreaga câmpia sorocii ninja încet, domol, agale, și venea potopul cela alb de sus, nu ca o ninsoare oarecare, ci ca o mare binefacere cerească. Fulgi mâșcați și blânzi nu cădeau atât pe pământ, cât și pe siriacul suflet omenesc, pentru a-l mai mângâia, pentru a-l mai îmbărbăta oarecum. Elei, Doamne, d-apoi, cine și-o mai fi adus aminte și de noi? Se mirau țăranii, iar în vreme ce stăteau ei de se mirau, de sus cernea cu fulgi plătoși, frumoși și albi. De vânt, nici pomenială, iese lumea de se mire și sus în deal, și jos în vale, dar din cer tot coboară, legându-se a jale, legându-se a dor, fulgi aleși, numai unul și unul. O zi întreagă s-a mirat lumea, o zi întreagă a tot nins, și-a fost o zi, cum nu s-a mai aflat. Așa ninsoare mai rar, ziceau bătrânii, așa ninsoare-ți vine doar odată în viață. Și atunci când vine, sufletul tresaltă, sufletul caută în fel și chip să se dumirească. De unde atâta curățenie? De unde atâta serenitate și voie bună? Crăciunurile au trecut de mult, și cel pe nou, și cel pe vechi, dar pentru că unică și marea minune a iernii rămâne tot ea, sărbătoarea nașterii. Și împrăștie spre pământ o sumetenie de fluture de zăpadă, mici și gigași. Se rotesc în aer ca niște ființe vesele și sclipesc în razele soarelui ca niște steluțe de argint. Sunt atât de mulți încât seamănă cu rui de albine albe jucăușe. Ploaia de fulgi albi continuă tot mai puternic, încât spațiul pare mai strâmt. Armata de fulgi de nea se îndreaptă ca o avalanșă spre pământ și nu-l trebuie mult timp să o stăpânească pe deplin. Primii fulgi albi, ajunși pe solul înghețat, își dau mâna și încep să țeasă o pânză argintie și pufoasă a stării de zi. Iarna s-a lăsat peste sat. Pomii sunt încărcați cu flori albe de nea căzute din înălțimile cerului. Deasupra lumii flutură florile albe, așezându-se când obosesc pe crengile copacilor și pe fața neagră a pământului. Totul este alb, misterios, grandios, și zăpada este din abundență. A răsărit și soarele care aruncă peste sat oglinzile razelor sale ce parcă te orbesc. Copacii și-au lăsat brațele în jos sub greutatea albului. Tufișurile și ceilalți copaci creează dantelărie misterioasă de toată frumusețea. Cușmele albe ale caselor se sfârșesc în țesuturi uriașe. Monștrii cerului sunt norii cenușii care cer zăpadă. Dar nestrămutați strămoșii tot cu arma în mâini au stat. Au văzut și munți de oase și de sânge râuri roșii. Dar din țara lor nu-i scoase nici potop și nici furtună. Graiul lor de bunăvoie nu l-au dat. Dacă în vreme tulburată nu ne-am dat noi graiul țării, azi, în ziua deșteptării, cum să-l dăm? Repestre cu viforanii ispitind puterea ta. Neam român, cu ură mare vor căta mereu dușmanii graiului român perzare, dar să
piară ei cu toții. Nu l-am dat și nici nepoții nu-l vor da.